Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Scorpion pentru luna iulie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați aici pe pictograma CC de mai sus sau de mai jos și dispare scrisul. Dacă doriți să traduceți într-o altă limbă, apăsați pe setări. Zodia Scorpion. Cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un scorpion. Vom începe cu citirea energiilor curente generale, să vedem cu ce aveți de-a face în luna iulie. Iar în partea a doua, astăzi vom avea un subiect fierbinte. Situațiile de blocaje în care s-a încercat totul și nu ați reușit să faceți mare lucru, situații karmice, noaptea neagră a sufletului. Oare ce este de făcut în aceste cazuri vom afla în tălmăcirea metafizică. Nu plecați, rămâneți aproape până la sfârșit, dar mai întâi, cei născuți în zodia Scorpion doresc să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna iulie. Energia voastră generală, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Pajul de cupe în energia generală a Scorpionului, bunăvoință, drăgălășenie, mesaje de iubire pentru unii dintre voi, poate întâlniți o persoană nouă, începuturi romantice, vedem persoane care merg la întâlnire, cine știe cu cine, dar în general aveți o energie frumoasă, proaspătă, mai vedem și copii aici care vor fi în atenția voastră, cei care aveți copii, bineînțeles, o ofertă de dragoste, de muncă, de orice natură poate să fie această ofertă care vă bucură inima, dar oare este această ofertă atât de frumoasă? Opa! Ne cad aici o mulțime de cărți. Ele ne spun o poveste. Oare să citim această poveste? Mesajul ne întrerupe tălmăcirea pentru că una sau mai multe persoane se gândesc la același lucru în același timp. În tălmăcirile originale de pe acest canal, Camizea 1001 tălmăciri, se aduc aceste mesaje. Dacă nu este pentru tine mesajul lui nimic, rămâi în continuare și vom citi energia generală. Dar aici este vorba despre persoanele care au o situație romantică, emoțională, este ori o iubire refuzată, ori o chestiune în care nu aveți încredere. Patrul de cupe ne arată un personaj care se uită exact la această cupă de iubire pe care o ține pajul de cupe în mână și spune, nu-mi place, nu mă satisface, ori tu ești această persoană, ori altcineva din viața ta cu care ai de-a face refuză ceva. De ce refuză acest lucru? Ia să vedem. Și ce refuză poate să fie pe mai multe domenii ale vieții voastre. Muncă, prietenie, orice. Cinciul de spade în poziție răsturnată ne arată acest refuz, se cere să fie făcut pașnic, fără o ceartă, fără răutate. Pajul de spade un răspuns pe care cineva vi-l dă sau voi îl dați cuiva. Deci energia aceasta se poate inversa. Ori sunteți voi cei care faceți aceste lucruri, ori persoana cu care aveți de-a face. Pajul de spade ne arată un răspuns direct pe față, care pe cineva supără, cineva dorește alt răspuns. Dar nu putem să manipulăm răspunsul. Acceptăm răspunsul sau îl dăm acest răspuns cui trebuie, fără să le certăm. Fără agresivitate în comunicare, este un răspuns sincer, chiar dacă pe cineva supără. Roata norocului răsturnată ne arată că nu este timpul aici potrivit să se facă această acceptare, deci trebuie să înțelegem acest lucru. Treiul de bute în poziție răsturnată, va veni momentul în care poate va veni și rândul tău să-ți fie acceptată oferta sau să accepti tu această ofertă în viitor, dar nu este momentul acum. Șasele de spade în poziție dreaptă ne arată cineva trebuie să plece de aici să se liniștească, să-și clarifice gândurile, emoțiile.
6 de cupe răsturnate, nu aveți nevoie de atașamente emoționale. Cine este atașat emoțional trebuie să se desprinde de aici. Asul de cupe, atunci când vei întâlni iubirea sau oferta care trebuie, vei ști. Atunci când va fi momentul și va fi probabil odată în viața ta, în curând, poate în viitorul tău mai apropiat, mai îndepărtat, vei avea ocazia să faci sau să primești această ofertă. Dar nu este momentul acum. Regele de monede în poziție răsturnată, nu investi în ceva care nu duce nicăieri. Regina de monede în poziție răsturnată, nu este cazul să investești, nu este cazul să fii afectat. Va veni momentul să investești, avem diavolul, nu te lăsa dus de ispită și nu te lăsa manipulat, nu încerca să manipulezi pe alții. 6 de bute răsturnat, pentru că atunci când nu e cazul să se întâmple ceva și dacă forțezi lucrurile doar ca să ai o victorie, va fi o victorie scurtă. Spânzuratul în poziție răsturnată, eliberează-te. Pleacă, 8 de cupe, mergi către ceva mai bun. Și pajul de monede, va veni momentul pentru tine să faci sau să primești o ofertă mai bună. Iată ce frumos, un mesaj care ne validează acest paj de cupe, care ne spune atunci când va veni o ofertă pe placul tău, probabil că va veni, dar vei ști, nu trebuie să forțezi lucrurile aici. Hai să vedem mai departe. Pajul de cupe. Totuși ceva va aduce un entuziasm în această perioadă, la începutul lunii. Regina de cupe. Tocmai ce vă spuneam, regina de cupe știe când emoțiile sale sunt investite. O femeie care se va simți foarte bine, are un optimism, ea probabil că simte o deschidere a centrului inimii la începutul lunii, se bucură și de un copil. Dacă este mamă, cei care aveți copii, mamele vor avea o relație foarte bună și comunicare foarte bună. 10 de cupe în poziție răsturnată ne arată o fericire ideală către care această femeie merge, dar mai are până să ajungă acolo. Vedem o regină și un paj. O persoană este foarte evoluată emoțional, iar o persoană nu este la fel, la același nivel. Dacă tu ești femeie și în relația de iubire, fie că este de lungă sau de scurtă durată, ai de-a face cu cineva imatur, trebuie să ai răbdare cu această persoană, nu este la nivelul tău, fericirea este în fața ta, dar mai este și fericirea iluzorie în care avem pretenția ca toți să fie perfecți și probabil că este o iluzie că nu este nimeni perfect, dar această femeie se pare că va avea răbdare cu persoanele din viața ei, fie că sunt copii, soți, prieteni, indiferent cine este, în viața și familia voastră. În familia ei, femeia aceasta oferă foarte mult emoțional, un suport probabil pentru cineva care este la început de drum. Dacă este un partener de viață, trebuie să ai răbdare cu el, că este imatur, însă nu este un personaj negativ. Totul se termină cu bine dacă această femeie, de ea depinde totul, fericirea, de cel de cupe este răsturnat, ea are niște pretenții foarte mari, ia să vedem ce rămâne la spatele vostru, ce nu vă mai interesează. 5 de cupe reprezintă o tristețe asupra căreia ați reflectat o perioadă, fie că este în orice domeniu al vieții voastre, iubire, loc de muncă, familie, orice, această tristețe, fie că sunteți femei sau bărbați, a luat o parte din viața voastră, v-a ocupat timpul, o perioadă, însă se pare că vă întoarceți la 180 de grade în luna iulie, scorpionii, și porniți pe un alt drum al satisfacției voastre emoționale. Probabil că vedeți o viață mai bună, o cale mai bună de rezolvare. Avem 10 de monede în poziție dreaptă, cu siguranță în casa și familia voastră s-au întâmplat niște lucruri, la unii mai mult, la alții mai puțin. Dacă nu aveți familie, 10 de monede poate să reprezinte și un loc unde mergeți și stați sub același acoperiș cu alte persoane, cum ar fi un loc de muncă, o afacere, o școală, o instituție, poate să fie orice, casa altcuiva poate să fie. În această situație au fost niște chestiuni care v-au adus tristețe, vedem, le lăsați la spatele vostru, chiar dacă ele nu sunt rezolvate 100%, vedem că se găsește o portiță de comunicare pozitivă în luna aceasta și avem 6 de monede în poziție răsturnată, niște așteptări care au fost poate prea mărețe,
veți reflecta asupra acestor așteptări și poate că veți schimba așteptările voastre în această situație. Vă spuneam că veți avea mai multă răbdare, mai ales dacă sunteți femei, iar dacă sunteți bărbați, este posibil ca femeia din viața voastră să vă ofere o șansă de reconciliere, să vă înțeleagă mai bine, poate. Ce se îndreaptă către voi în luna iulie, avem luna în poziție dreaptă, poate să însemne casa și familia voastră luna. Poate pentru unii dintre voi, cei care știți că sunteți în această situație, trebuie să faceți un schimb de locuință, să cumpărați sau să vindeți o locuință, vă veți ocupa de acest lucru. Ne cade de 3 ori casa. Avem luna, 10 de cupe răsturnat, 10 de monede în spatele vostru, deci iată, această casă este ceva cu ea, cei care rezonați cu acest mesaj și vedem cum va fi în atenția voastră sau poate să fie anumite secrete pentru alții. În aceste tălmăciri eu văd foarte mult în cărți și n-am cum să vă spun la toți același lucru, pentru că viețile noastre nu sunt așa banale. Da? Nu venim aici să spunem în luna asta se întâmplă miracolul mult așteptat și vă îndrăgostiți și dă iubirea și asta peste voi, pentru că viețile noastre sunt diferite. Iar aceste citiri le fac strict pe cărți și pe combinația care ne cade. Văd enorm de multe scenarii, deci vă voi da mai multe scenarii, iar voi trebuie să deschideți bine mintea când urmăriți și să urmăriți firul poveștii voastre. Că nu se va potrivi la toată lumea, da? Dar voi știți aceste lucruri, vi le spun mereu, poate sunt persoane noi care nu au mai văzut. Scenariile sunt, așa cum v-am spus, dragoste, dacă a fost o relație sau este o relație de lungă durată și au fost niște tristăți, niște așteptări aici, vedem cum cineva are un nivel emoțional mai înalt, celălalt mai scăzut și trebuie avută răbdare ca lucrurile să meargă. Mai vedem lucruri ascunse, vom vedea imediat ce este cu aceste lucruri ascunse. Un alt scenariu este cineva dorește să facă ceva în casa sa. Vânzare, cumpărare, mutare, reorganizare, ce vrei să faceți în această casă. În această lună vă veți preocupa și probabil că veți face ceva cu această casă. Pe locuri de muncă, iarăși o tristețe, niște așteptări materiale care nu au fost așa cum trebuie, să face o ofertă pe locurile de muncă. Nu neapărat bani mai mulți, dar aici, dacă e vorba de job sau de afacere, va fi ceva care vă satisface bine emoțional. Și vedem niște secrete. Ia să vedem despre ce e vorba. Relație de iubire. Dacă aveți o relație de care abia ați intrat în această relație, așteptările voastre trebuie să scadă puțin, da? Nu aveți așteptări foarte mari ca să nu aveți dezamăgiri mai târziu. Asta nu înseamnă că nu va fi bine. Dar cu cât așteptările noastre sunt mai mari, cu atât dezamăgirile vor fi mai mari. Dacă nu merge relația, mă refer. Nu vedem neapărat că nu merge. Dar vă spun așa, ne cad așteptările, trebuie să le diminuați aici. Există niște lucruri ascunse, 7 de cupe în poziție dreaptă, indiferent cu ce scenariu rezonezi, există lucruri ascunse. Și o confuzie emoțională în legătură cu povestea aceasta, care ți se potrivește ție. O multitudine de reacții emoționale vor ieși la suprafață în această lună și vei intra ușor în confuzie. Așa cum ți-am spus, trebuie să ai așteptările un pic mai jos. Și îți va fi bine dacă nu te gândești dintr-o dată să obții foarte mult în orice domeniu în care tu ai această problemă, pentru că vor apărea niște surprize la mijlocul lunii și pajul de monede. Se vor rezolva aceste surprize în comunicare, poate se aduce un răspuns favorabil, poate cineva dă o explicație, vedem două persoane care totuși sunt capabile să comunice aceste reacții emoționale. Foarte frumos aici, vedem pajul de cupe, vedem pajul de monede. Cel care este un pic mai sus, mai evoluat, mai, știu eu, investit emoțional aici sau poate chiar material, va ajusta nivelul așteptărilor sale, vedem, ca să se potrivească cu cealaltă persoană.
să fiți la același nivel, pentru că altfel cineva este bulversat emoțional și nu mai știe încotro merge. Dar lucrurile spre mijlocul lunii, vedem că se echilibrează ușor între aceste două persoane. Dacă e vorba de vânzări de case, vor fi oferte. Dar la ofertele acestea trebuie să vă gândiți foarte bine că vor fi și oferte mari și oferte mici. Deci o negociere văd pe vânzări sau cumpărări de case, la cine se potrivește acest mesaj. Hai să vedem mai departe. Cavalerul de spade, tocmai ce vă spuneam, să nu vă grăbiți, să stați, să negociați. Apare cavalerul de spade, cineva nu o să mai aibă răbdare spre sfârșitul lunii și dacă este în dragoste și persoanele își ajustează nivelul emoțional ca să se poată face această comunicare, împăcare sau despre ce e vorba, cineva o să-i sară țandăra și o să spună, bă, care-i treaba aici? Că am așteptat, ți-am dat toate posibilitățile, nu mai am răbdare, gata, frate. Cere socoteală, văd, cineva este ușor agresiv în comunicare, după ce așteaptă o perioadă și este foarte blajin și foarte amabil, o să-și piardă răbdarea. Și în iubire, dacă e vorba, aici văd că aveți niște discuții, reacții emoționale, secretele, dacă e vorba de iubire. Aveți grijă că cineva parcă vă află un secret sau vă pune întrebări aici în legătură cu aceste secrete. Dacă este vorba despre un triunghi amoros la unii dintre voi, vă spun, nu toată lumea. Văd un alt scenariu aici. Și am să vi-l spun chiar dacă e pentru foarte puțini dintre voi. Cei care sunteți în triunghi amoros, cineva vă prinde sau află acest secret. Mare grijă! Ori iei o pauză de la triunghi, ori ai grijă să nu fii prins, pentru că văd aici o ceartă cei care sunteți cu triunghi amoros. Toată lumea la începutul lunii este așa, zen, lasă că facem, dregem și pe urmă, ia uite că vine cearta. Dacă e vorba despre un parteneriat în alt domeniu, nu de triunghi amoros, că mai sunt și alte parteneriate pe pământul ăsta, cineva nu o să aibă răbdare și o să ia o decizie, probabil, se fac negocieri, discuții, cu liniște, cu pace, oferte frumoase și apare cavalerul ăsta de spade care spune, asta-i bă frate că eu acum m-am răzgândit, sunt prea mulți implicați aici. Dacă e un loc de muncă, este competiție foarte mare și cineva parcă nu mai are răbdare. Dacă este pe afaceri, mare grijă ce ofertă accepti, că nu vei accepta orice ofertă. Aici pe afaceri este ok, pentru că este ok să nu accepti orice ofertă și va mai trebui să mai dai tu la o parte și alți pretendenți dacă ești pe afaceri, să te strecori printre mai multe persoane și mai multe oferte ca să-ți găsești drumul și cred că pe afaceri o vei face cu ușoară agresivitate în comunicare spre sfârșitul lunii ca să rezolvi niște probleme și să-i dai pe toți la o parte. Acolo este de bine, dar dacă e vorba de iubire, tocmai ce începusem așa, cu mesaje drăguțe, cu această persoană care investește emoții, va fi bulversat emoțional, se va face o împăcare, o explicație și secretele ies la iveală. Și când ies la iveală secretele, cineva se supără aici. Mai sunt și alte persoane implicate, n-au loc unul de altul, poate să fie o familie, poate nu neapărat ceva de amor. N-au loc unul de altul. Cineva dă din coate așa să-i dea pe toți la o parte de aici. Ești tu această persoană care i-ai tolerat? În ce domeniu a vieții tale tolerezi pe alții? Din dragoste, din răbdare, din emoții sau din ce motive tolerezi tu așa de mult că o să-ți sară țandăra spre sfârșitul lunii și n-ai să mai tolerezi. Sau dacă cineva te tolerează pe tine, nu o să te mai tolereze. Ce cade în temerile voastre, scorpionii? Regina de spade, această femeie care, dacă ești tu și ai avut răbdare și înțelegere și foarte mare drăgălășenie, spada o scoți spre sfârșitul lunii și ți-e teamă că o să și dai cu această spadă a agresivității emoționale în cineva sau cineva să luptă. Ia uitați-vă aici.
Două personaje care se luptă cu spadele. Aceasta este comunicarea care de unde era frumoasă și amabilă și hai să negociem, să ne împăcăm, să vedem ce facem aici, o să vină și o să spună gata băi, ți-am acordat destul de multă răbdare, gata cu răbdarea și cu bunăvoința. Ori faci, ori nu faci. Ia, uite că sunt în bârligăciune aici, la o parte toată lumea, să spună Scorpionul. Și ți-e teamă, într-adevăr, de o comunicare care se transformă, care cine știe ce secrete vor ieși la iveală. Regele de spade răsturnat. Este teamă de o confruntare în comunicare cu cineva. De ce? O să vezi tu spre sfârșitul lunii. Nu trebuie să-ți fie teamă aici. Dacă tu îți vezi de treaba ta și faci ceea ce trebuie, nu are de ce să-ți fie teamă. Poate este teamă unei alte persoane de comunicarea aceasta. Dar, într-adevăr, până la urmă o să comunice cele două persoane. Cred că se rezolvă situația, dar parcă ți-e teamă că n-ai cu cine. Dacă este vorba despre un copil, vedem o mamă care își tolerează copilul, dar care, cu toate acestea, vede ce face și va fi exigentă cu acest copil. Ei este teamă să nu scape de sub control pe acest copil, dar nu toți. Foarte puțin văd acest scenariu. Dacă tu ai un copil și copilul tău este ok, nu o să fie pentru tine. Cine știți că aveți o problemă? Deci aici nu apar surprizele astea acum că toată lumea se ceartă cu copiii. Cine știți că deja aveți o problemă cu acest copil? Mai ales dacă sunteți femeie, văd. Și ați avut răbdare și ați dat sfaturi și ați încercat să ajutați copilul, are secrete probabil, nu vă spune totul. Până la urmă ori aflați, ori o să aveți o atitudine un pic mai, să zic așa, mai exigentă față de acest copil, pentru că trebuie să rezolvate niște chestiuni aici. Acum asta a fost mesajul cu copilul. Pentru ceilalți, dacă e vorba de afaceri, de vânzări, cumpărări, o să trebuiască să negociați, dar o să lăsați amabilitatea la o parte și o să negociați aici cu sabia dreptății și cu claritate mentală, pentru că nu acceptați orice. Cineva poate încearcă să vă manipuleze și vă dați seama dacă sunteți femeie sau vă este teamă dacă cealaltă persoană este femeie. Poate tu ești bărbat sau poate sunt două femei care au de-a face una cu alta. Și mai vedem aici că cineva trebuie să se detașeze emoțional și să înceteze a mai avea această atitudine în care este foarte amabil cu toată lumea și dai peste cineva care cine știe ce face, profită de amabilitatea ta. Dar nu o să profite pentru că te văd că scoți sabia și nu o să-i lași să profite. Vom vedea în continuare care vor fi din punct de vedere conștient, rațional, alegerile pe care scorpionii le vor face în această lună, iulie, zodia Scorpion. Dacă vă plac aceste citiri, cu bune și cu rele, cu drama vieții și telenovele, abonați-vă canalului Camizea 1001 Tălmăciri. Știu că sunteți abonați la 7000 de canale și nu mai aveți chef să mai vă abonați aici, dar mă ajutați pe mine în felul acesta. Este abonament gratis. Lăsați-mi un comentariu de apreciere și eu mă bucur enorm când primesc un comentariu de mulțumire. Dați un like. Dacă doriți să mă căutați pentru citiri personale, mă tot întrebați cum să dați de mine. Am postat în descrierea videoclipului de mai jos, aici, linkul meu direct de Messenger. Acolo mă găsiți. Nu mă căutați după nume, pe rețele de socializare, cine știe pe unde, pentru că se fură numele, știm deja acest lucru. Apăsați pe linkul meu și ajungeți la mine. Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore foarte, foarte complexe, față în față virtual, în funcție de timp, bineînțeles, și contra cost, este normal. Haideți să vedem aici. Abordarea conștientă pentru zodia Scorpion, avem 9 de cupe. 9 de cupe reprezintă o satisfacție în care nu vă mai interesează de satisfacția celuilalt. Voi trebuie să fiți satisfăcuți în iubire, în afaceri, în vânzări, cumpărări, în familia voastră, în anturaje, poate cine știe, relații amoroase de tot felul, am văzut, dar Scorpionul se va gândi la sine. Eu o să fiu, fraților, mulțumit, da?
și restul trebuie să se conformeze. Nu o să tolerați foarte mult, deși la începutul lunii sunteți foarte toleranți, spre sfârșitul lunii o să vă mai schimbați voi așa ușor atitudinea. Și mai avem aici regele de monede în poziție răsturnată, vă tot spuneam, de vânzări, cumpărări de casă și așa. Se pare că dacă oferta nu este ceea ce trebuie, nu o să o primiți. O veți primi oferta când va fi o ofertă grasă și babană, oferta aceasta de vânzări, de cumpărări. Mai vedem un scorpion, dacă nu se vinde, nu se cumpără nimic. Alții dintre voi vă veți cumpăra voi ceva care vă va face fericit, fie că ești bărbat sau femeie, îți vei cumpăra ceva pentru tine. Și o să dai tu bani mulți acolo, ca să fii tu fericit și nu te interesează de nimeni altcineva. Mai vedem iarăși cineva care se gândește, deci chestiunea asta cu investițiile cu banii, dacă o faci pentru tine, îți faci un moft, este ok, acolo vei cheltui bani, dar dacă faci o tranzacție între tine și altcineva, acolo nu va fi ok, pentru că nu vei accepta, decât dacă va fi ceva, așa cum ți-am spus, de o ofertă susținută aici, de care să ai tu un beneficiu. Mai vedem o persoană care în relație de iubire nu dorește să investească foarte mult în această relație de iubire, mai ales dacă acea persoană este bărbat, va stârni agresivitatea în comunicarea unei femei. Poate că n-are chef, frate, luna asta vrea și el să se simtă bine, să se elibereze. Vedem un bărbat care dorește să se elibereze de niște responsabilități. Dă o pauză bărbatului tău. Dacă e cazul și rezonezi cu acest mesaj și te apucă la sfârșitul lunii agresivitatea în comunicare, dă o pauză la bărbatul tău, care are nevoie să iasă și el să facă ceva. Pe de altă parte, atenție mare, mai vedem persoanele care sunt implicate în triunghiuri amoroase, foarte puțini, nu toți. Acolo bărbatul ăsta nu o să asculte. Ăsta dacă vrea să facă ceva, să ce și face, să ceartă cu toată lumea, dar el trebuie să fie aici liber, emoțional. Acolo nu-i dă bine, în triunghiurile amoroase, v-am mai spus. Dar asta foarte puțin. În general, vedem un bărbat care are nevoie de o pauză și care se va simți foarte bine aici, dar nu prea o să-i pese de nimic. Și mai vedem cavalerul de bâte răsturnat în triunghiurile amoroase. Nu este bine, încă o dată vă spun, dar poate că voi nu doriți să auziți aceste lucruri, că ce îmi zice aici de triunghi, păi cineva trebuie să audă, de-aia spun, că așa este citirea, nu o inventez eu. Dar pentru restul dintre voi, bărbatul acesta vrea și el să stea, să odihnească, să mănânce, să bea, să nu mai facă nimic. Și dacă ești femeie, probabil că și tu vrei acest lucru, dar unul pe altul o să se uite așa unul la altul și o să spună, bă, ăsta nu face nimic. Știți cum este omul? Vine și să plânge. Stau cu un partener și nu face, domnule, nimica. Ei, uite, cam așa o să fie luna asta, nu vrea să facă nimica. Dă o pauză, asta să nu facă. Dar cineva se simte bine, relaxat, vedem. Nu este nicio mare chestie aici. O să fie o ciondăneală spre sfârșitul lunii în care îi sare țandărea ori unei femei, ori unui bărbat. Depinde cum este situația. Dacă îi sare țandărea acestei femei este pentru că bărbatul are nevoie de o pauză și nu este la așteptările ei. Lasă-ți așteptările mai jos, ți-am spus, ca să nu fie problemă. Dacă bărbatul acesta, pe de altă parte, la alții dintre voi, dacă sunteți bărbați voi, vedem cum parcă cineva așa îți face niște observații, niște nu știu ce și te doare în cot de ele, pentru că tu îți vei face absolut după mintea și după capul tău, ca să te simți tu bine dacă ești bărbat. Cam asta vedem aici și în triunghiuri amoroase vă mai spun încă o dată, pentru că văd foarte, foarte pregnant acest mesaj, nu-i dă bine. Acolo nu. Dacă ești tu fericit în acest triunghi, o să se supere altcineva. Dar hai să vedem. În continuare, dragii mei, v-am spus că aici este telenovelă la citirile mele. Nu suntem, să zicem, în fiecare lună că vine sufletul pereche și gata, îți găsești perechea pe viață. Acum se rezolvă toate problemele. Mai glumim, nu vezi aici să zice, vai, camisea, dar de ce zici așa? Păi glumesc.
Este un pamflet ce fac eu aici. Ești creatorul propriei tale realități? Sau ești la mâna destinului? Spune Camisea. Ești creator. Dar dacă nu știi că ești creator, haideți să vedem ce ne spun cărțile noastre transparente astăzi. Dacă nu ați mai urmărit această citire metafizică, rămâneți până la sfârșit. Astăzi vom vorbi despre situațiile foarte grave în care omul a încercat orice pentru a rezolva și nu a găsit o rezolvare. Există o rezolvare. Haideți să vedem. Iar dacă tu nu te afli într-o astfel de situație, poate la un moment dat în viața ta ai trecut prin ceva asemănător sau cine știe, poate vreodată vei trece, nu spunem neapărat, dar iată cum stau lucrurile atunci când există un blocaj karmic, emoțional, material, de orice natură acest blocaj. Omul se duce acum pentru că există atâtea practici spirituale de epocă nouă în care se promite, dacă vii la nu știu ce curs de perfecționare, scapi de blocajele din chakrele tale, te învăț cum să rezolvi orice, să te deblochezi, sunt ok. Deci cursurile și tot ceea ce se face, eu nu spun că nu este ok, oameni buni. Deci ele pot ajuta, sunt terapeuți foarte experimentați care ajută și care reușesc să facă absolut minuni. Nu spunem că nu. Dar eu aici mă refer acelor persoane, să înțelegeți foarte bine, care au încercat totul și n-au găsit o rezolvare. Dacă tu treci prin așa ceva, pentru tine este această citire. Indiferent la ce nivel, mic, mare, grav sau neimportant, trebuie să înțelegi care-i treaba aici. Omul se duce și caută. Faci meditații, afirmații, constelații, revelații, hipnoze, se duce în altă viață. Acum așa se spune. Dacă îți merge rău și ești blocat, trebuie să cauți într-o altă viață ce ai fost, acolo ce ai făcut, să-ți rezolvi, nu știu ce, am mai vorbit despre aceste lucruri, nu voi insista aici, că nu facem mișto de nimeni, dar asta este, fraților. Te duci în altă viață să vezi acolo. Dacă te-ai dus prin alte vieți și ai rezolvat totul și ești bine, foarte bine. Nu spune nimeni, foarte bine. Dar dacă nu ți-ai rezolvat, că n-ai cum, că în altă viață ce ai făcut să-ți rezolvi ce ai acum, nu se poate așa ceva. Poate pentru unii se poate, poate pentru alții nu. Dacă tu ai încercat să faci anumite curățiri energetice, anumite meditații, te duci în 5D, te pune cineva într-o hipnoză și eu te pot pune într-o hipnoză acum, dacă vrei să fii hipnotizat, normal. Că te duc și crezi că ești extraterestru. Tu vrei să fii hipnotizat și eu știu să te hipnotizez. Ce fac extraterestru și până te întorci pe pământ, te trezești în această hipnoză sau te trezești în această, știu eu, ședință de meditații, de afirmații și te trezești în aceeași viață toxică. Omul care are un partener toxic, care are un job de muncă, de care nu poate să scape, nu poate să-și îmbunătățească situația în viața sa. Și vine unul și spune, lasă-mă că îți fac eu o vrajă, acum și te scap de tot. Atenție mare! Acolo nici nu mai vorbim, că n-are rost să discutăm despre aceste lucruri. Bănuiesc că cei care ascultă aici au depășit acel nivel. În momentul în care orice încerci, nu reușești să găsești nicio schimbare în viața ta și te întorci optimist de la anumite practici spirituale în care ți se spune trebuie să pleci în această relație. Este toxică, te macină, te face nefericit, ai dreptul la fericire. Trebuie să pleci să găsești sufletul pereche. Sufletul geamăn care vine și îți aduce acea iubire cu care poți construi ceva. Wow, dar ce frumos sună și mă duc acasă, spune omul, mă duc acasă și am această speranță că mă voi desprinde de aici și voi pleca în căutarea fericirii. Sau este vorba despre un loc de muncă unde nu câștig sau nu sunt apreciat. Ți se spune pleacă de la acest loc de muncă. Trăiește din talentele tale. Folosește-te de aceste talente cu care ești înzestrat. Și omul spune, dar trebuie să fac bani, fraților, dar care sunt talentele mele, să-mi spună cineva. Așa se spune acum. Oh my gata, dă-ți demisia, du-te și fă-ți, urmează-ți scopul vieții. Și omul zice, dar care e scopul vieții mele, fraților, să-mi spună cineva.
Ideea este că nu trebuie să urmezi un scop anume sau să pleci de la un loc de muncă sau să pleci dintr-o relație. Dacă nu poți pleca, visăm, facem afirmații, medităm, ne ducem la grupuri din acestea de practici spirituale și când ne ducem acasă, ne ducem tot la toxicul acela, tot la narcisistul acela, tot la jobul acela. Ce facem în aceste situații? Ideea nu este că neapărat trebuie să pleci. Omul nu poate să plece. Orice face, nu se poate. Ai o casă, ai copii, ai familie, ai responsabilități financiare. Nu poți să lași un job, că n-ai din ce să trăiești, ai nevoie să plătești facturi, chirie și așa mai departe. Asta nu înseamnă că trebuie să stai să suferi. Dar ce să fac, spune omul, să-mi facă cineva o vrajă că mai pot. Atenție mare! În orice situație te afli, dacă este vorba despre agresiune fizică, trebuie apelat la autorități acolo. Apelează la justiția umană pentru că există ajutor pentru tine. Nu ne referim la acele cazuri aici, ne referim la cazurile de agresivitate în comunicare, emoțională, mentală, de manipulare, în care personajul este narcisist, cu care ești și nu mai suporți și te macină și te dărâmă locul de muncă, acolo iarăși sunt energii toxice. Ce facem? Primul lucru pe care trebuie să-l faci tu ca să te poți elibera puțin de stresul și de povara pe care o duci, este să încetezi a te mai uita în afara ta. Omul când o duce greu, încearcă să afle, dom'le, de ce o duc așa de greu? Și se uită în afara sa. Sau se consultă cu cineva și îi se spune, este din cauză că partenerul tău nu vrea să facă cu tare lucru, locul de muncă ăia de acolo te exploatează, sunt exploatatori, sunt așa și pe dincolo, neamul tău a făcut asta, strămoșii tăi au făcut așa, tu într-o altă viață ai făcut sau ți s-a făcut. Și iată cum se caută aceste vină, da? Se caută vina în afara noastră. Dacă nu găsești o rezolvare după ce știi foarte bine cine e vinovat pentru tot ce ți se întâmplă ție, schimbă orientarea. Uită-te în interiorul tău. Fă abstracție de ceea ce se întâmplă în afara ta și în alte părți și uită-te doar în interiorul tău. Ca să vezi, oare, de ce mă aflu eu în această situație? Indiferent de ce fac ceilalți, ce au făcut în alte vieți, ce fac eu în această viață, în acest moment, în această secundă, cine sunt eu? Și probabil că vei ajunge la concluzia că ești o victimă. Sunt o victimă. Sunt cu narcisist, nu pot să plec, sunt cu job, nu pot să plec, n-am din ce trăi, n-am ce să fac, sunt o victimă. Și în momentul în care tu vezi că ești o victimă, pentru că indiferent ce faci, nu poți să scapi de aici, trebuie să încetezi a te mai considera o victimă. Că dacă tu ai energia victimei pe tine și duci la o practică spirituală și ți se spune pleacă de acolo și te gândești gata mă plec și a doua zi te gândești da unde mă duc, plec, da unde mă duc, că n-ai unde să te duci și o să încet o să te macine acest lucru. Încearcă să înțelegi că nu ești o victimă, uită-te în oglindă și spune ce vrei tu de la viață, nu ce vrei să se schimbe celălalt, ce vrei că alții sunt toxici și că ce au făcut în alte vieți și ce s-a întâmplat. Uită-te în această secundă și înțelege cine ești tu și ce vrei tu pe acest pământ. Eu sunt într-o relație toxică, da? Dar ce vreau eu? Vreau să am mai multă libertate, să fie mai multă ușurință financiară, să simt mai multă satisfacție emoțională, să fiu mai sănătos, să arăt mai bine, să am haine mai bune, să mănânc mai bine și așa mai departe. Ce vrei tu? Lasă-l pe cel de lângă tine. Omul spune, bă, vreau să plec de lângă ăsta, dar nu pot, că știi că mi-e milă, că ce o să facă ăsta? Dar de ce te uiți la ăla? Uite-te la tine, ce o să faci tu? Vreau să plec de la serviciul ăsta de aici, vreau să folosesc talentele mele, dar o să fac eu bani din talentele mele, sunt atâția artiști talentați care mor de foame. Uită-te la tine și la resursele tale. Mă uit la resursa din viața mea. Dacă ai o problemă financiară, un blocaj, ai un leu, atât ai. Un leu, un dolar sau un euro. Trebuie să înțelegi valoarea banului. Pentru că omul bogat nu este omul care are bani mulți.
Este omul care știe să se bucure de resursele sale. Dacă tu ai un singur leu astăzi, nu trebuie să te simți sărac. Iei acest leu sau acest euro și te duci cu el și cumperi o bucată de pâine. O felie de pâine și un iaurt, asta este tot ce am. Păi dacă nu cheltui 100 de euro la nu știu restaurant exotic, nu mă simt bine, că uite ăștia se duc în vacanțe, se duc pe croazieră, se duc și eu stau să mănânc o felie de pâine cu un iaurt. Vai de mine, trebuie să pun caviar pe felia de pâine, că altfel nu mă simt bine. Pune-mă unt. Ia unt, așa, și pune unt cu pâine, să vezi ce sănătos și ce bun este. Și bei un ceai sau mănânci un iaurt din ăla de 50 de cenți, așa? Și asta este cina ta, dar tu trebuie să înțelegi valoarea banului. Această felie de pâine pe care eu astăzi o mănânc a trecut poate prin energia a 10 de oameni ca să ajungă la mine. Ăla care muncește pământul, care cultivă grâu, care seceră, care face făina la moară, care face pâine la fabrica de pâine. Toți oamenii aceștia au câștigat un bănuț mic de pe urma muncilor, care transportă pâine, ăla de la magazin care îți vinde pâine. Și ai cumpărat cu 1 leu această pâine, sau mă rog, cât este? 1 euro această pâine. Iată ce mult valorează acest ban pentru această pâine ca eu să o mănânc astăzi aici. 10 de oameni au muncit din greu. Și eu astăzi mănânc și sunt depresiv că nu mănânc la ce restaurant de 1000 de euro. Mănânc pâinea și simt universul care abundența sa curge prin această pâine. Universul ne dă resurse, ne dă abundență. Noi suntem cei care nu apreciem așa cum trebuie această abundență și o să spui, păi și ăla care se duce și are vacanțe și cheltuie 1000 de euro și de dolari. Ți-am spus acum câteva minute, dă videoclipul înapoi, să nu te mai uiți la ce fac alții. Este uiți la tine, am această felie de pâine, acest iaurt, uite ce bună este această masă și mănânc și mă bucur de această mâncare și mulțumesc Universului că eu cu acest bănuț am putut să cumpăr aceste lucruri și ele valorează milioane, că Universul nu are nicio problemă, bate din palme și face milioane de bani. Problema este a noastră, dacă avem blocaje, trebuie să o luăm încetișor, să ne deschidem energia către abundență. Dacă nu ai iubire în viața ta și te uiți la cel din viața ta care este toxic, narcisist și ce face acela, lasă-l pe acela, uită-te la tine, de ce n-am eu iubire? Că n-are ce să mă iubească. Ți-am spus să nu te mai uiți în afara ta. Nu ai iubire, naște iubirea. În momentul acesta, din nimic, ai auzit-o bine, naște iubirea din nimic. Ești creator. Inima ta este creatoare de iubire. Păi cui să-i dau iubirea? Păi cine trebuie să mi-o aducă? Cineva, nu trebuie să o aducă nimeni. Du-te și naște iubirea. Uite-te în oglindă și naște iubirea față de tine. Naște iubirea față de un animal, o plantă, un om sărac după stradă. Du-te, mă, și naște iubirea. Păi n-au cu cine să o împart. Atâta lume, atâția oameni care n-au iubire. Du-te și împarte cu oia care n-au iubire. Păi nu, că ce, cum să împart cu oia? Trebuie să vină cineva să sufletul pereche, că așa spune acum. Vine sufletul pereche, te duce în vacanțe, ți aduce bani, ți aduce iubire, ți aduce, lasă-mă, cum ți aduce ăla iubirea, naște tu iubirea față de unul amărât. Față de narcisist, că nu o să poți să iubești pe narcisist, la narcisist trebuie să-i dai 0 emoții. Gata, 0, nimic, nicio emoție. Mă desprinde narcisist, frate, nu mai am nicio emoție față de acesta. Eu acum trebuie să nasc iubirea. Și ăsta vine narcisistul și cu toxicitatea și cum să-l iubesc? Nu trebuie să-l iubești. Oferă-i 0 emoții, neutralitate. Și naște iubirea față de cei care n-au iubire. Poate nici narcisistul n-are iubire. Acum e greu aici, că este foarte greu ce vă spun eu. Omul vrea să deblocheze, face afirmații 7000 de ore și nu se deblochează, pentru că această afirmație, dacă nu e crezută și nu e simțită, degeaba o faci. Hai să vedem. La fiecare este altceva, trebuie analizat un tipar karmic aici în funcție de ce se întâmplă în viața voastră ca să înțelegeți care este următorul pas, dar să vedem ce ne spune tarotul despre mintea universală. Mamă, vă cade 2 de cupe pe mintea universală. Există iubire.
Există iubire, există persoana cu care tu poți să împarți la același nivel emoțiile tale. Și omul zice, păi unde este, frate? Păi te mintea universală spune că trebuie să o găsești, să o vezi. Există iubire. Există o justiție lumească aici care, exact ce vă spuneam, emoțiile tale, reacția ta emoțională față de orice om din viața ta, fie că este pozitivă, negativă, dacă e neutră, e mai bine. Dacă nu poți să ai o reacție pozitivă față de cineva, e mai bine să nu ai nicio reacție, dar ca tu să poți să-ți controlezi aceste reacții emoționale, trebuie să fii maestru. Ați văzut maestrii aceia spioni din filmele acelea de acțiuni care erau puși la detectorul de minciuni și ei treceau testul pentru că își controlau emoțiile. Ați văzut în filme, este adevărat, dar trebuie să fii tare ca să-ți controlezi emoțiile. Universul este un detector de minciuni, să știți. Dacă tu spui în afirmații, eu sunt zen, ofer iubire, am abundență, atrag nu știu ce și tu nu simți nimic, detectorul de minciuni te prinde și o să-ți arate realitatea din viața ta. Asta este. Ce vă spun aici, eu sunt lucruri care omul zice, vai, de acum cine eu ofer iubire, eu fac toate bune și am numai rele în viața mea, detectorul de minciuni, ia uite universul. Dar nu-ți dai seama de aceste lucruri, nu trebuie să te învinovățești, încă o dată spun, nu acuzăm pe nimeni. La Scorpion ni se arată balanța dintre reacțiile tale emoționale față de celelalte persoane și acțiunile lor. Vine unul și face o acțiune nașpa, îți spune o răutate, cine știe ce îți face și tu ai o reacție emoțională. Te superi, te aia, uite ce mi-a făcut, uite ce mi-a spus, ăsta nu muncește, nu face, nu mă ajută, nu știu ce. Lasă-l să facă ce vrea el, că eu nu o să-mi alterez eu acum reacția mea emoțională, să-mi stric zenul, să mă vadă universul, o să-mi păstrez calmul. Există un echilibru între acțiunile noastre și emoțiile noastre. Da? Se păstrează, dacă nu poți și nu ai capacitatea să controlezi acțiunile unei alte persoane, că n-ai cum, că este o altă persoană, ai capacitatea să-ți controlezi reacția ta emoțională. Acolo este problema. Este foarte mult de spus, nu avem timp să intrăm aici și avem mai ales cu persoanele din neamul tău. Deci ce vă spuneam, vă duceți la nu știu ce astea de care fac analize pe neamul vostru și vi se spune, este pentru că din neamul tău cineva a făcut și adres și a nu știu ce și acum tu ce faci? Că e treaba, să spune așa, pe care ați făcut în neamul meu, că nu vă cunosc, da? Strămoșii mei, bunici, nepoți, cine ați fost? Fraților, poate ați avut și voi în viața voastră anumite chestii. Vă iubesc pe toți și nu mai mă interesează ce au făcut alții. Eu am venit în acest neam ca să aduc o energie nouă, o schimbare și să fac dreptate. Nedreptățile după neamul vostru, acolo, poate le știți, poate nu le știți, nu le mai luați în considerare că nu sunteți voi. Voi vă păstrați echilibru și trebuie să înțelegeți că și cei care au fost în neamul vostru poate au avut problemele lor, echilibru și egalitatea. Nu nimic, dacă neamul meu a fost cu probleme, vin eu aici și corectez energia. Aduc eu iubire neamului meu, dacă n-au avut. De persoana cu care ești la egalitate și apare această balanță. Aici ești tu, cu reacțiile tale emoționale, ai talerul albastru și persoana din fața ta cu acțiunile. Cine determină emoțiile tale? Persoanele, acțiunile lor? Sau le determini tu emoțiile tale și influențezi tu pe ceilalți prin control emoțional și avem copacul vieții față de persoane din neamul tău. Poți să schimbi energia unui întreg neam într-o secundă. Se duc toate blestemele și se duc toate blocajele. Controlează-ți reacția emoțională față de acțiunile celor din neamul tău. Mamă, ce zice asta aici? Hai să vedem inima la Scorpion. Ne spune inima voastră. Aveți steaua. Steaua spune așa, nici să nu-ți mai faci probleme în inima ta. Nu-ți mai fă probleme, gata. Că există o stea călăuzitoare care este inima ta, pentru că este un barometru care analizează câmpul energetic inima ta și îți va spune. Vei avea o palpitație, vei avea o tresărire, vine un pericol, trebuie să ai încredere în ceea ce te avertizează inima ta, este călăuza ta, este inima ta. Persoanele împovărate, iarăși vedem, din neamul tău, de unde sunt, din viața ta, nu ești tu această persoană. Dacă poți să ajuți pe această persoană, ajută. Dacă nu, treci mai departe. Nu trebuie să te afectezi emoțional. Dar cum să rămâi așa, bă, de stan de piatră?
Nu rămâi stare de piatră. Ești neutru. Zero emoții. Dacă nu te pot ajuta, nu o să-mi stric eu acum energia pentru că ești împovărat. Trebuie să fiu liber. Și mai vedem persoane care vin la tine, fiți atenți, în inima voastră. Vin pentru a-i călăuzi, ei vin pentru că au o problemă. Ce faci tu când cei din neamul tău vin la tine cu o problemă? Mă enervează, ce vor ăștia? Nu mă ajută. Acum sunt la modă, nu mă ajută. Părinții nu m-au ajutat, au fost toxici, frații mei, familia mea, m-am născut așa și sunt singur pe lume. Dacă nu te ajută ăștia, ai născut așa e pentru că i-ai ales tu pe ei. Înainte să te naști, ți-ai ales neamul în care te naști, toată lumea ne alegem neamul. Nu ne alegem neamul în care ne naștem ca să fim victime, ci ne alegem acest neam pentru că ne oferă oportunitatea și mediul energetic în care noi să evoluăm ca și spirite pe pământ. De aceea îți alegi un neam cu probleme, pentru că tu alegi să vii aici, că ai de învățat niște lecții sau pentru că ai de rezolvat poate niște probleme ale neamului respectiv. Vii aici să aduci o schimbare. Cu siguranță în această perioadă Scorpionul este aici pentru a oferi suport celor care sunt împovărați mental, emoțional, material din neamul tău, ești călăuza lor și inima ta trebuie să rămână neutră. Nu trebuie tu să te încarci cu energia negativă. Dacă nu poți oferi acea energie pozitivă așa peste noapte, rămâi neutru, ascultă-i pe ceilalți, privește-i ca un observator. Asta este primul lucru pe care trebuie să-l faci. Fie că este neamul tău pământesc, poate să fie neam prin alianță, soț, soție, iubiți și ei sunt neamul tău. Avem aici steaua care este călăuza, este inima ta, persoana împovărată care universul îi trimite către tine. Și inima ta îi atrage pe ăștia împovărați cu probleme. Ia uite aici, persoana care vine să se ușureze. La tine vine pentru că tu ești călăuză și te întrebi, dar de ce să vină toți ăștia la mine? Păi așa este că te-ai născut, ai luat asupra ta anumite responsabilități atunci când ai venit în această viață, la un moment dat să fii călăuză altor persoane și acum te cazi în negativitate. Eu sunt călăuză eu aici. Ăștia toți care vin aici la mine cu problemele lor și ca să mă afecteze, n-am să mă las afectat. Că am înțeles că am venit aici pentru asta și rămân neutru. Da, tu care-i treaba cu tine, care-i treaba cu tine, dacă poți te ajut bine, dacă nu, asta este. Hai să vedem ce ne spun ghizii spirituali pentru Scorpion în această perioadă. Vedem și persoane benefice, nu numai persoane negative, deci nu trebuie să generalizăm lucrurile. Universul spune, cei care vin cu negativitate rămâi neutru, dar cei care vin cu o mare pozitivitate și cu o mare frumoasă energie, ce faci acolo? Acolo va trebui tu să te încarci de energia pozitivă. Vedem o femeie cu o energie extraordinar de frumoasă. Universul mai trimite și persoane care să te ajute energetic, va trimite această persoană foarte frumos. O să ia și cârma într-o acțiune dacă tu nu știi ce să faci, cum să faci într-un anumit domeniu, indiferent care este al vieții tale, Universul va trimite o femeie să te ajute să iei o decizie, să faci o acțiune care va bucura inima ta. Cine este această femeie? Vei vedea tu în luna iulie, zodia Scorpion. Este o femeie care te ajută. Mai ales atunci când tu ești bulversat, ai mai multe greutăți emoționale, cine știe ce te bulversează pe tine, pentru că fiecare avem câte ceva care ne bulversează așa. La loc de muncă, în relație, cine știe pe unde, și această femeie este trimisă de univers, care spune așa: bă, așa cum tu îi suporți pe alții, noi apreciem aici, că vedem că depui un efort să-i suporți pe alții, tu când vei fi așa dărâmat și nu vei mai ști ce se întâmplă cu tine, o să trimitem pe ceva care să te ajute. Și vezi cum energiile aici se echilibrează. Nu ți se întâmplă numai lucruri rele, chiar dacă ești blocat. Există posibilitatea ca Universul să vadă acest lucru. Pentru că vede oricum. Da? Oricum. Și să spună, uite mă, ăsta are bunăvoință și acum Universul ghidează pe celelalte persoane. Va alege o femeie care va fi un mesager aici al Universului și va veni exact atunci când ai nevoie. Și te va ajuta, te va ridica, ca tu să poți să faci o acțiune și să poți ai această putere. De ce frumos este regina de bâte pe care Universul o ghidează spre tine. Avem cei doi cai, atunci când tu ești la pământ, vedem aici bulversat, iată, acesta ești tu, vine ea și trage. Știți cum sunt doi cai la o căruță, imaginați-vă. Și trag la această căruță și unul obosește.
și abia mai poate să mai tragă, celălalt vine și trage el. Trage el dublu. Deci exact când tu nu mai poți să tragi și când obosești, vine cealaltă persoană și trage lucrurile pentru tine ca să ieși din dificultate. Dacă ați urmărit până la sfârșit și v-a plăcut, lăsați un comentariu de apreciere ca să mă bucur și eu de acest lucru. Mulțumesc pentru atenție, la revedere!